Noi în timpul pogromului n-am suferit nimic, Câmpul Lung. Eram adunați în casă, magazinele erau închise, totul era... Și vărul ăsta al meu circula pe la străzi dosnice. N-am știut ce se întâmplă, dar am știut că este o rebeliune. Mai târziu, știți cum este, radiourile ni s-au luat. Telefon n-aveam pe atunci, dar au circulat zvonurile foarte repede, nu știam câți, nu știam dimensiunea. Întâi am știut partea de rebeliune, partea politică care a însemnat ceva și apoi am aflat ce a fost în București și ne-am îngrozit, dar în același timp am fost fericiți că la noi n-a fost nimic și că șeful legionarilor local, că și ei erau organizat ca și Partidul Comunist, avea un șef local, și ăsta a spus la el în județ să nu fie nimic. Dar, în același timp, oameni care erau pe drum au fost aruncați din căruțe, din evrei. La toți evrei s-a făcut o percheziție înainte de deportare. Și căutau arme. Era după pogromul de la Iași. Ce arme? Dacă ar fi avut un evreu arme, le-ar fi lăsat să le găsească. N-au găsit nimic. M-am uitat la colegii mei. Problema era că puteau să găsească, pentru că puteau să fie provocări. Au mers din casă în casă, am venit să facem percheziții. Mergeau din casă în casă, erau toate case evreiești. Mi-am luat eu în Transnistria. Asta e. Am găsit eu în bagajul meu jurnalul, care era Virgin atunci, notele de pian, balada lui Ciprian Porumbescu și o carte. Aveam 18 ani, nu eram copil, dar era o carte de povești germană. Se chema Friedl, Kurt und Hansi. 3 nume, Friedl, Kurt und Hansi. Prietenia dintre ele. Era prima carte pe care am citit-o întreagă și care stătea tot timpul lângă mine, fiind și domnișoară. Între timp am locuit noi, relativ mai bine, numai 3 familii într-o cameră, 3 familii. El într-o cameră care era cât holul ăsta de intrare, erau 4 oameni și un cuptor. Dormeau pe cuptor. Ne-a făcut bine faptul că am stat la ucrainene ăsta, am lucrat acolo. Era aer, nu mai eram atâția într-o cameră. A fost o binefacere. Venea câte un băiat care trecea, mi se părea că îmi face curt, un băiat, mă înseninam. Veneau unii, hai să dansăm. Ați observat, să dansăm. Nu era muzică, era un băiat care avea un acordeon. Dacă a fost de 2-3 ori. Există un pasaj de început, încă la Mogilev, unde eram adunați toți într-o fostă bibliotecă, o grămadă de oameni, unde Bubi Heller era un băiat din Câmpul Lung care luase vioara lui cu el. Și în plin pericol, atunci nu ne era frică să nu ne ia în lagăre. Bubi Heller s-a apucat să cânte și noi eram vreo 3 fete, am dansat. Fără lumină, nu era lumină, nimic, lumină n-aveam. Știți cu ce făceam noi lumină? Un pahar și în mijlocul ulei, o feștilă de bumbac sau de cânepă și asta era ca un fel de lumânare care ardea, un opalț. Asta a fost toată lumina pe care am avut-o ani de zile. Cu rușine trebuie să mărturisesc că am dansat la Moghilău. Că am îndrăznit să uit pentru un moment nenorocirea noastră. Asta e foarte la început. Dar am fost aspru pedepsiți. La 8 seara au venit rădăuțenii
Tocmai dansam când au dat peste noi 3 soldați care cu greu, adică cu un bacșis gras, ne-au lăsat în pace. Eram adunați în o sală de bibliotecă, unde probabil că au fost cărți cândva, era o casă de cultură. Și de unde am scos că e o sală de bibliotecă? Pentru că noi, ca să încălzim, ardeam cărți. Familia Heller, ca și noi, stăteam fiecare pe bagajele lui, agățați de bagaje pe marginea camerei, o cameră mare. Și doamna Heller, mama lui, tot timpul, vai, unde e gemul meu? Dar în Yiddish, vai, unde e gemul meu? Doamna Heller, ce oftați? Aveți nevoie de ață? Aveți nevoie de lână? Că ea tot timpul se jelea. Vai, gemul meu! Când deodată unul din cei care tot stăteam acolo zice, ia mai taci, Madame Heller, eu ți-am luat gemul, știu că acolo ai pus niște briante. Nu destul că ți-am dus eu bagajele, briantele le-am luat eu. Au fost multe violențe. Au fost. Dar să vă spun drept, eram atât de preocupați de a reuși să ne facem un ceai, de a reuși să ne spălăm pe mâini. Ne-am spălat la nistru pe cap în prima clipă. Aveam de acum păduchi. Doamne, câți păduchi! Și mai târziu cu bolile, cu răia. Am ajuns în Giurin, eram de acum cazați, așa zis, familii nu știu câte. Și noi, ăștia veniții, aveam o problemă. Nu avem apă, nu ne putem spăla, nu ne putem îmbăia, oameni normali. Și problema păduchilor, cum eradicarea păduchilor, iar localnicii, zice, ce sunteți așa agitați? Numai morții n-au păduchi. Erau obișnuiți cu păduchii. Știți, în prima etapă, când au fost 2 șanțuri săpate, nu știu cine le-a săpat, și aici ne făceam noi nevoie și aici făceau bărbații. Nici un pic de rușine. În pericol, să știți că erau foarte puțini jandarmi. La un moment dat, un singur jandarm ne ținea în șah. Costică, câine, lup mare, român. Apoi a fost și un ofițer care Costică avea o singură treabă, să vină cu câinele și să țăranii aduceau câte ceva de vânzare. Vânzarea se făcea în troc. Eu îți dau, tu îmi dai o haină, știi? Și dacă Costică era beat, venea și răsturna oalele, arunca cartofii pe jos, aluga pe țăran. Asta era. Și cu ocazia asta mai bătea în dreapta și în stânga. Eram la dispoziția lui Costică, în grupul care a venit spre România. 10 am plecat. Singura fată și 9 băieți. După 18 kilometri la Tomaș Poltar m-aș fi întors. Eram așa de obosită, dar mi-era rușine să mă întorc. Am ajuns la Cernăuț, așa. Am căutat să vedem cum se poate ajunge la Botoșani. Și am găsit niște oameni cu căruțe care au început să facă un comerț cu Dorohoi, Cernăuț, care aveau căruți și au spus că mă ia pentru Botoșani, dar voi înopta la Dorohoi. Și am ajuns la Dorohoi, noaptea aceea a fost la Dorohoi un bombardament și apoi am ajuns la Botoșani tot cu căruțașii ăștia. 2 săptămâni. Am cerșit. Foarte mulți, da, dădea o bucată de pâine, am mai găsit pe jos niște spice, am găsit mere putrede. Soldați roși ne-au dat de mâncare. Prima dată am văzut cum se poate dormi în picioare. Era în gara Bălți. În gara Bălți, noi am greșit trenul, am urcat în niște trenuri de soldați. În orice caz am ajuns la Bălți. Și în gara Bălți era atâta lume în gară. Eu nu cunoșteam de unde să știu eu. Oamenii stăteau așa lipiți și dormeau. Și deodată a fost un bombardament, era foarte aproape de...
Și toți acești oameni care stăteau lipiți unul de altul, deodată au zburătăcit așa cum, exact ca păsările. În chestiunea ați atins cel mai sensibil punct al Transnistriei. Faptul că i-am lăsat pe bunici. Noi am auzit că vine sora lui tata din Cernăuț, deci care a venit. În ultima zi a venit, deportată din Cernăuț. Și tata i-a dat niște bani, dar noi am lăsat bani în așa zisul azil din Mogilev. Și au rămas bătrânii acolo. Ei au murit foarte curând. Asta s-a întâmplat. Au murit ca niște sugari de inaniție, de diaree. Întâi a murit bunica și apoi bunicul. Mătușa ne-a povestit, mătușa plecată în Israel, ne-a povestit că a fost lângă ei și că s-au prăpădit când n-a mai fost lângă ei, adică nu că n-a fost, toți mureau în azil.